Comorile fiecăruia. Plimbându-se prin sat, un boier s-a întâlnit cu un țăran sărac și a început a se lăuda cu averile lui. Vezi tu livada de pe deal? Ea mea! Pădurile care înconjoară satul sunt și ele ale mele, până și pământul pe care calci acum este tot al meu. Tot ce vezi de jur împrejur este al meu. Dar acela, l-a întrebat țăranul, arătând cu degetul spre cer, nu cred că și cerul este al tău. Acela este al meu, a mai spus țăranul și, lăsându-l pe boier mirat și cu ciudă în suflet, a plecat liniștit și cu zâmbetul pe buze. Cerul și pământul și pe noi pe toți la rândul. Iar Melcu Codovelcu șade pe spate, bate cu ciocanelele cât poate. De sar trebuie să trebuie și